Salut lume! Ce mai faceți? Eu sunt Teddy și bine ați venit la primul episod de Minecraft Survival. O să pun numele pentru YouTube. Da, pentru YouTube. Survival. Punem infinit. Punem seed, nu știu ce seed să punem. 7 nu știu. Done. Create all. Se încarcă. Building terrain. Toate alea. Da. Și iată-ne în minunatul Minecraftia. Stai, am zis cumva Minecraftia, what? Anyway. La agul de început de mapă. Filmarea asta îmi dă lag. Dar nu-i nimic. Să luăm și noi niște lemne întâi. Da. Dar mare copăcelul ăsta. Am destul. Luăm crafting-ul, îl punem aici. Ne facem un târnăcopel. Ne batem cu pământul. Un băguleț mic. Ne apăsăm la cu albul. Da. Episoadele mele nu o să fie lungi. Vreo 12 minute așa. Să luăm pietricică. Da. Deci ce mai faceți? Cum o mai duceți? Da. Aici e ieșirea. Au. Îmi rup capul de tavanul ăla. Îmi fac un nou topor. Am un nou topor, așa. Cât am filmat? 2 minute. O să fac și cu The Walls serie. Acum o să mă duc la bunica mea. Da. Draga mea bună. Și o să fac un episod de The Walls cu prietenul meu, dacă vrea și el. Și poate filmează și el. Am zis poate. Dacă mai are contul lui de YouTube. Eu o să menționez doar dacă vrea să filmeze cu mine. Sau dacă îl mai are. Vreau să-l menționez dacă nu-l mai are. Logic. Așa. Ați auzit cumva de boala ventilatoarelor? Nu? Eu nu mai știu pe unde am auzit de ceva boala ventilatoarelor. Undeva pe YouTube la un tip. Eu nu mai văd nimic. Nu mai voi nici eu. Oh. Aici. God damn. Așa mai merge. Ia de aici piatră. Așa. Poate lumină. Da, mă întorc sus. Să mai iau și eu niște lemn. Să nu îmi spui că s-a făcut deja noapte. O, da. Dacă se făcea noapte, cred că nebuneam aici. Stai
Stai, nu mi-am făcut topor. O, Doamne. Că încă mi-am făcut unul. Așa. Mai tăiem lemn, că avem nevoie de torțe. Sigur, lemn de asta. Nu cred că o să am mai prea mulți subscriberi. Nu sper la mulți. Dar sper ca în ceva timp să fac și eu ce pot. Fac deja ce pot. Dar sper să primesc și eu mai multe subscribe-uri, like-uri și de-astea. Ia aici. Și mai tem un copac. Așa. Știi ce? Cred că o să mă urc pe asta. În caz că există luni la care nu pot ajunge mânuțele mele de Alex. Chinul meu Alex. Așa. Deci. Ia să vedem ce să mai facem acum. Facem lemn de ăsta mai mult. O să fac 4 cercuri. Să așteptăm pe aici, să vedem ce mai este. Vă cum o mai merge. Nu știu ce să mai zic aici. Și cum am mai zis, o să fac și o serie de The Walls. Dacă auzi niște sunete, e doar gura mea. Care nu știu ce fac asta. Ca să mor și o timp. Am făcut mai multe bete decât trebuia. De-asta și let's go. Au, știi ce? Îmi fac și lopată. Mâncați de orice. Și să nu uit de sabie. Aici îmi pun lopata și sabia. Așa, dificultatea e pornită. Vreau să mă asigur. Off-camera o să fac și eu drumul ăsta. Să fie bun de mers pe el. Wow, dar n-am săpat prea mult. Da, ai nevoie de multe torțe. Că nici nu sap mult și deja e beznă. Exact cum ziceam, ia uite. Abia am săpat puțin și deja întuneric beznă. Op, din reperul l-am pus. Torța de sectoare. Torța de detectoare de aer. Mă gândeam eu, băi, Iron ai... Mă gândeam eu că e Iron pe aici, fiindcă mereu când e Iron, e întuneric beznă și eu nu-l văd. Dar frate, tocmai pe Iron să pun și eu torța. Best luck ever. Așa. Cărbune, perfect, tocmai deja avea nevoie. Care că o să mai minez și eu off camera. Și o să fac drumul ăsta bun
de urcat și coborât. Mai pun o torță aici, ca să văd. Ok. Da, cam apropiem de final. Deci, da. Ăsta este abia primul episod. Și prietenul meu, Mihai, o să mă învețe cum să fac cu intro. Că el și-a pus intro. Mai bine așa. Așa mi-a făcut câteva torțe. Mai bine. Ia să continuăm. Întuneric. Sper că nu-i noapte. Că dacă e, vai cea mare de noi. Era acolo aici dirt. Așa. Să continuăm. Oh, iron. Perfect. Scuzați, m-am mâncat pe asta. Mai, sar. Sar odată. Așa. Mai e ceva? Nu. Așteptați puțin, oameni buni. Filmez! Gata, continuăm. Era mama mea. Nu știe că filmez, Doamne. Sper că nu v-am deranjat. Dacă nu v-a deranjat ea. Că ar fi păcat. Așa. În caz că am ratat ceva, eu o să mă duc sus după ce opresc filmarea și eu o să văd. Stau în filmare. Că pickaxe-ul meu e down. Pickaxe down. Sus înapoi. E clar că drumul ăsta are nevoie de renovări. După ce ajung sus, o să încheie episodul 1 din seria de Survivor. E noapte, nu-i așa? Da. Așa, să facem turnuleț. Oh. Nu. Așa. Urc sus. Așa. Deci, mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați de like, comment, share, subscribe și tot acămul și toate celelalte. Și ne vedem data viitoare la un nou episod pe acest canal. Bye bye lume! Pa!